Andreea Bolani este din nou cu zâmbetul pe buze și nu datorită lui Cheo, ci a unui alt bărbat. Cine i-a pus inima pe jar artistei, aflăm chiar acum. Andreea Bălan l-a uitat definitiv pe Cheo. Mi-ar ajunge să mă pierd în privirea ta. Se pare că solista a cunoscut un bărbat în călătoria ei în Barcelona care a reușit să o facă să vibreze de fericire. Andreea a postat o fotografie incredibilă pe contul ei de Facebook, în care se lasă sărutată cu pasiune, în timp ce ea zâmbește cu gura până la urechi. Very happy! Conform SpyNews.ro, o apropiată a cântăreței a declarat că Andreea și-a găsit liniștea și fericirea în vacanță. L-a cunoscut la Barcelona în vacanța pe care a avut-o acolo. Din ceea ce știm, este un străin, parcă american. Din ceea ce am înțeles, a reușit să o facă pe Andreea să uite definitiv de Cheo. Ne-a spus că s-a distrat de minune în compania lui, dar că este încă prea devreme să vorbească despre vreo relație de dragoste între ei. Au flirtat în cele câteva zile pe care le-au petrecut împreună, așa că nu ar fi imposibil să se revadă cât de curând. La Barcelona mă întâlnesc cu verișoara mea din America, care vine acolo cu un grup de prieteni americani.